Cutremurul și valurile tsunami din Oceanul Indian din 2004. În a doua zi de Crăciun, în anul 2004, un cutremur a lovit Oceanul Indian, al doilea cel mai puternic înregistrat de un seismograf, cu o magnitudine de aproximativ 9 grade pe scara Richter. Tsunamiul apărut după seism a ucis aproximativ 230.000 de oameni. Valurile tsunamiului au atins atunci 30 de metri înălțime, cât o clădire cu 10 etaje. Printre morți se aflau și circa 9.000 de turiști, majoritatea europeni, aflați în vacanță. Pe lângă cauzarea decesului a unui număr mare de persoane, dezastrul a mai lăsat fără locuință și alți 1,7 milioane de oameni din 14 țări. Guverne și organizații umanitare din întreaga lume au oferit ajutor și sprijin tehnic pentru cei afectați de cutremurul devastator din Asia de Sud, printre care guvernul australian cu donații în valoare de 7,7 milioane de dolari, guvernul canadian cu donații în valoare de $1 milion, guvernul suedez a strâns fonduri prin intermediul Națiunilor Unite și a Crucii Roșii, iar România a trimis ajutoare imediate în valoare de 32.000 de euro, costând în principal în produse farmaceutice. Was da hinten abgeht? Nein. Aber da hinten, das ist ja Wahnsinn. Das ist richtig. Wenn die Welle hier auf dem Strand rauscht, ne? Hier, die hauen noch alle ab, die Zeit. På var det 20 sekunder så kom det ungefär 4 meter vatten. Helt jävla sjukt. Vi hann liksom knappt ta oss upp på stranden. Das Fischerboot da hinten ist gekentert. Boah, was ist das? Ja, Tsunami. Boah. I know, I can see it. That wave is a good 15-20 feet tall. Easy. Get in, get in, get in! Hey! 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 Get up, do it! Hey! Kijk hier! Door het restaurant heen! Ôi mà dạng nêu luôn. Bây giờขึ้น. Jag hänger sig fast i en jävla pall där. Alles kaputt, Mann. Das ist eine Katastrophe. Das gibt's nicht. Gracias.